un video. Am venit și eu de la școală. Acum jumătate de oră, să zic așa. Fac mâncare la porumbei cu chefir aici. Stați un pic că am dat drumul la pui și vreau să-i zbor cam 10 minute așa. Îi zbor de cât este ceas și 14. Stați că nu știu unde ai luat-o, ma. Da. Am revenit, zboară cam de 8 minute, 9, aproape 10 minute, să zic așa. Aici cu chefir. Am puțin chefir. Revin. Acum le pun niște calciu de la colombovit. Calciu de, bine, mai mult de o la matcă. Hai să mă putea să le deschid. Mă dau la matcă. Deci, dau la matcă pentru că este și pentru reproducere. Amestec și revin. Nu le-am amestecat. Cam așa arată. Le pun chefir și cu calciul acesta. Dar cred că mi s-au lăsat puii. Așa. Aici ce văd așa. Mai mult pentru zburători, dar eu dau la matcă. Mi-a dat și mie un prieten să le dau. Vom merge să dăm la porumbei și le vom face și apă. Revenim de la a început videoul și unii din voi n-ați dat like, așa că vă rog să dați like. Revenim de la porumbei. Haideți că am revenit chiar de aici, de mai aproape, că să vă arăt cum e chelmiu jos. Stați că nu găsesc pe porumbița aceea mea. Am o porumbiță gută care vine să mă încet din găleacă, de acum nu văd. Dar nu știu, cred că s-a lăsat a intra, dar voi intra să le pun mâncare. Să le pun să audă ei. Hai, bibi. Le dau. Unu, doi, trei, 4, 5, 6, 7, 8. Lipsește femeia la gută. Și sper să nu se fi întâmplat ceva cu ea. Închid să mănânce. Sper că nu mi-a dat ceva șocolan, pentru că mai sunt două pe acolo. Sper, atât vreau să zic. Sper că nu mi-a dat ceva șobolan sau ceva răpitoare. Sau uliu chiar. Le dau șloia, că ăștia vreau să le dau drum acum, pentru că
Vreau să las pui astăzi liber de tot, adică să le las punicul deschis să intre, să iasă când vor ei. Pentru că este cald, este frumos și am zis să profit de ziua aceasta. Da? Vom merge și la Maxă. La Matcă avem noutăți. Uite-mă acasă. Da, să închid aici că nu prea pot cu o mână. Gata, le voi pune mâncare și să vă arăt. Bun, să-i dau pe doza mâncare așa. Duceți-vă și voi. Duceți-vă. Bun, aici un nou ou, să zic așa, de la Bălțată cu masculul. Unde ești? Unde ești, mă? Nu-l văd. Cu mascul. Nu era de lângă ei. Unde este? Mamă, chiar nu-l văd. Stați un pic. Cu masculul acesta aici. Deci ăsta cu Bălțată în spate. Ăia doi. Ăsta și cu Bălțată. Și am un nou aici. De aici, v-am spus, știți, am de la Guta, de la lista aceasta Gut, așa, cu roșu din spate. Deci de la asta cu roșu. Se pregătește aici. Se pregătesc masculul acesta de aceea, cu femeile de acolo. Sau? Nu, masculul de aici, cu femeile din spate. Deci masculul de aici, așa. Aici se pregătesc așa, se pregătește cuca cu albastru de lângă ea, fix ei doi, ăla cu ea. Aici mi se pregătesc iar masculul din spate care hurie acesta cu femela asta de aici. Deci asta cu asta. Și la ăștia ai voi eliberați-vă dacă și-au luat pereche, dacă nu vor sta în continuu pe box. Să stați un pic, că nu pot eu să... Deci să specific, pentru că poate unii vei zice, da, că femeia e prinsă, că nu știu ce. Masculul este de la Ionuț, care îl știți. Așa. Și femeia am luat-o de la un om, v-a zis și Ionuț pe videoclipul lui, din câte am văzut eu pe videoclipul lui. Am luat-o de la un care fiul lui i-a concurat. Și din păcate fiul lui, n-am înțeles prea bine, a murit, a decedat, să zic așa. Și a lăsat lui porumbei și el n-are posibilitatea să îi crească și îi vinde. Mai are vreo 30, s-ar putea să mai mă duc să iau și o femeie, nu știu sigur, că o femeie mai întrebe și da. Cam ăștia am eu la matcă, iau după boxe, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 perechi, 8 perechi, 9, 10 perechi am, fix. Dacă mai au o femeie, 11 perechi. Eu voi lăsa să mănânce. Grit acolo. De-te fă jos. Încă nu știu ei cușca bine așa. Ăla s-a dus pe ou acolo. Mamă, nu cred, bă, deci nu cred cum să pierdă femeia. Deci, trebuie să dau plasă acolo. Deci femeia gută, n-are cum. Deci n-are cum. La matcă n-am băgat-o. Singura tură care e, mi-a luat-o șobolan. Șobolani, să zic așa. Șobolani. Mamă, dacă mi-a luat-o, deci nu știu, nu mai pot, nu știu ce să mai fac. Da, dacă mi-a luat-o, adică dacă s-au învățat așa să ia porumbei, vine și mi-a cam pe toți. Le voi lăsa, trapa este deschisă, punicul deschis. Așa îi voi lăsa astăzi. Da.
Mamă, deci nu cred că mi-a luat. Dar, deci, uitați la cușcă, așa să zic. Cușca aceasta o voi... Na, se ia după femeile. Cușca aceasta o voi... Stați să termin pe telefon. O voi demola, să zic așa. Și aici îmi voi așeza tot așa frumos, cu nisip. Doar că o să torn jos, pentru că dacă mi-ia șobolanii, deci tot va fi dat de aici, până și scâmpurile acestea. Și voi face cușca de pui aici de zburători, pentru că vine și frumos așa aici, se lasă direct jos aici, să zic așa. Și cea de matcă va veni fix în locul ei aici, care vor fi într-un L, așa. O ia acolo, îi lasă iasă, adică. Aici găinile de Brahma, curățele care chiar mi-au început să ouă. Trebuie să scot cocoșul acesta și cu găina de sus. Trebuie să-i dau afară pentru că încalcă găinile de Brahma. Care, dacă vedeți, uitați, de exemplu la asta, se murdară puțin pe spate dacă se vede. Astea nu prea, aceasta, uitați, murdară pe spate, a început să le calce. Bine, i-am și văzut când se călcau. Și mai am, din 7 cocoși, mai am 4 cocoși. Pentru că unul mi-a murit, nu știu din ce cauză. Și îi voi mai opri pe acela de acolo și acela. Ăia doi, deci ăștia doi, care cine dorește, sunt de vânzare. Cine vrea, bine. Vorbim, îmi dați mesaj pe TikTok la Denis Barajos Pigeons. Uitați și asta. Și apoi merge și la masculul de aici. Deci acest mascul, care tot de la omul acela l-am, deci uitați ce porumbe are. E crenat. Și ai iepurii pe aici. Uitați femela. Și cu masculul de berbec aici. Mă duc să aduc și lui mâncare. Dă-te bă la o parte. Mamă, mi-a scos aici toți cocele ăștia, tot mi-a scos. Tot nebunul ăsta. Tot a scos de aici, tot. Nebunul ăsta. Am ce să fac, asta e. Am uitat să porumbei, au coborât pe jos pe acolo, stați un pic să vi arăt. Coborât guta, bine, aia din bulgar. Îi voi lăsa să stea pe acolo. Seară și lui David câinic, așa a zis. Uite-l bă, Davide. Uite-l bă, Pinte. Taci. Ce să mai arăt, Davide, dacă se uiți la video. Pe aici, păsările, găinile, pehera. Sus. Are argint la gât. Ce să mai arăt? N-am Pufi, uite-l aici, care a mâncat un cap de porumbel. Și acasă. Da, după cum se vede, mi-a rost pe aici toate astea. Cam acesta a fost videoul. Nu uitați să lăsați un like, un subscribe. Cu voi a fost Denis, pa, pa.